Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. El este aici, este mare, este puternic și este OnePlus 7 Pro, un telefon pe care l-am așteptat ceva vreme și, ei bine, să sperăm că așteptările noastre au fost răsplătite. Este unul dintre cele mai bune dispozitive la ora aceasta și nu doar pentru că are Snapdragon 855, ci pentru că are un display de 90 de Hz. Știm că în trecut au mai fost experimente de la Razer cu telefoane cu refresh rate mare, însă sufereau de diferite probleme. OnePlus 7 Pro promite o experiență foarte fluidă și hai să ne convingem singuri, să-i desfacem cutia, să vedem ce găsim înăuntru și, bineînțeles, să ne jucăm cu el. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Avem în față cutia lui OnePlus 7 Pro. Este o cutie foarte calitativă și sper să se vadă pe cameră. Avem acest 7C de FAT care are o anumită reflexie în funcție de unghiul luminii. OnePlus 7 Pro Go Beyond Speed pe latura din dreapta a cutiei. Culoarea este Mirror Grey, 8 GB RAM cu 256 de GB spațiu de stocare intern. Aici avem două e-mail-uri, asta înseamnă că telefonul este dual SIM. Okidoki, hai să deschidem cutia să vedem ce avem înăuntru. Is this the new Apple? Este foarte tare cutia asta, este foarte calitativă. Suntem întâmpinați de un plic. Ia să vedem ce avem înăuntru. Așa. Avem un cartonaj pe care scrie Welcome și un invitation letter pe care nu o să-l deschid acum. Aici avem un plic, iar în acest plic vom găsi cheița pentru sertarul SIM. Foarte frumoasă prezentarea, îmi place. Și au menținut acest aspect foarte premium pe care l-au avut și la modelul anterior. Ia să o lăsăm deoparte, ia să vedem ce mai avem aici. Go Beyond Limits, hârtii, Safety Information, hârtii, iar aici, surpriză, sunt două stickere. Iar aici avem o husă de silicon, este o husă cu marginea destul de tare. Îmi place că scrie OnePlus aici în colțul din dreapta jos. Este destul de calitativă. Ia să o las eu deoparte. Avem telefonul într-o folie de plastic pe care scrie din nou Never Settle. Îl voi lăsa aici deoparte. Nu că avem un încărcător, avem 3 încărcătoare în încărcătorul acesta. Este un încărcător imens cu sigla lui OnePlus în partea de sus. Avem așa 5V 2A, 5V 6A maximum, pentru că avem Warp Charge. Nu este Ultra Fast Charge, este Warp Charge, adică are o viteză și mai mare. Aici avem cablul de date și, bineînțeles, pentru alimentare specific OnePlus, cablul roșu. Este un cablu foarte calitativ și cam atât. Asta este tot ce avem în cutie și acum să mergem mai departe către adevărata astea a acestui videoclip. Telefonul în sine este destul de grosuț, destul de mare, arată foarte bine, cel puțin mie îmi place foarte mult acest finisaj de sticlă, un gri care nu este chiar negru. Văd că vine cu o folie de plastic preaplicată din fabrică. Sincer să fiu, recomand să o păstrezi, chiar dacă arată așa urât pe margine. De ce? Pentru că ai o mică protecție pentru ecran, mai ales dacă te știi cu mâinile destul de rare sau destul de neîndemânatice. Îmi place foarte mult designul la prima vedere, chiar dacă este un magnet de amprente. Telefonul arată foarte bine și are cumva o curbură simetrică din spate spre laterală și după aia spre partea din față. Cam intră puțin muchia în palmă, nu este foarte deranjant, dar pentru o persoană cu mâini ceva mai mici decât ale mele ar fi destul de inconfortabil. Hai să ne uităm pe partea din spate. Avem 3 camere, senzori, blițul, logo și, bineînțeles, sigla OnePlus. Pe partea din față avem un ecran imens și atât. Iar aici este grila pentru apeluri, difuzorului pentru apeluri, care dublează și ca difuzor. De ce? Pentru că acest telefon are sunet stereo. În partea din stânga avem cele două butoane de volum și două benzi GSM.
În partea din dreapta avem sliderul cu 3 poziții și butonul de power. În partea de jos avem sertarul pentru simuri. Ok, nu avem suport pentru card microSD, în schimb văd o garnitură de jur împrejurul acestui sertar. Asta ar însemna faptul că există o posibilitate ca acest telefon să reziste la ploaie sau la picături de apă, deși nu recomand să-l bagi în apă. De ce? Pentru că oficial nu are nicio certificare IP. Chiar dacă vei găsi pe internet destul de multe videoclipuri cu oameni care bagă acest telefon în apă, nu recomand să faci acest lucru. De ce? Pentru că este scump. Următorul este portul pentru alimentare și transfer date USB tip C. Aici avem două găuri, cred că sunt două microfoane și în final grila difuzorului principal. În partea de sus avem un al treilea microfon și o surpriză. Este camera ascunsă înăuntru, este o cameră care se ridică, este o cameră cu motoraj și vom vorbi despre ea în minutele ce urmează. La prima vedere, acest telefon arată foarte bine, are o construcție premium, este destul de greoi și se simte premium. Îmi place acest finisaj de sticlă cu aluminiu lucios, dar este un magnet de amprente și alunecă din mână. Îmi place faptul că am o folie de plastic preaplicată, în schimb nu este foarte ok din punct de vedere estetic și îmi place faptul că am un ecran pe aproape toată suprafața frontală a telefonului. Îmi place designul, îmi place această simetrie între partea din spate și partea din față. Se simte destul de confortabil de utilizat cu o mână, însă ca să vă faceți o idee, acesta este LG-ul meu, LG G7, în comparație cu OnePlus, este aproape cât OnePlus-ul, cam așa ar arăta de mare, este imens acest telefon. În schimb, îmi place cum arată foarte bine, destul de confortabil de ținut și manipulat. Acum la prima vedere, însă vom vedea dacă în momentul în care îl manipulezi vei avea probleme să atingi diferite părți ale ecranului. Și acum hai să vedem cum stă și această husă. Butoanele se apasă foarte bine. Avem aici un decupaj pentru cameră, care este la fix, aș putea spune. Inclusiv gaura microfonului de aici este centrată pe gaura din husă. Toate găurile sunt centrate, îmi place mult de tot această husă. Mi-aș fi dorit să fie în schimb gri sau neagră, nu transparentă, pentru că îi dă așa un efect de husă ieftină, chiar dacă ea este foarte calitativă, dar din nou depinde de preferințele fiecăruia. Hai să-i dăm husa jos, îl pornim, îl testăm și ne vom juca cu el. Înainte de a trece la aspectele tehnice ale acestui telefon, aș vrea să vorbesc puțin despre interfața acestuia. De ce? Pentru că este ceva mai actualizată și are foarte multe lucruri interesante, pe care le consider eu interesante. În primul rând, este vorba de rapiditatea cu care se mișcă toată interfața. Trebuie să ținem cont și de faptul că acest telefon are un ecran de 90 de Hz. Așadar, toate animațiile sunt ceva mai fluide și par mai rapide. Telefonul pare aproape stupid de rapid pentru cei care nu sunt obișnuiți sau pentru cei care pun prima oară mâna pe un astfel de telefon. Sincer să fiu, inclusiv eu am crezut că este prea rapid acest telefon, prea rapid și prea furios. Toate ecranele și toate aplicațiile se mișcă aproape instant, se deschid aproape instant și, bineînțeles, este o senzație, mai bine spus, este o senzație foarte plăcută în momentul în care apeși pe o iconiță și se deschide instant aplicația. Chiar dacă o curățăm din cache și din aplicațiile recente, în momentul în care apăs pe mesaje, bam, s-a deschis instant. Pe partea aceasta mi se pare foarte bine optimizată aplicația și mi se par foarte bine optimizate și aplicațiile stock, cum ar fi aplicația pentru apeluri, mesajele și, bineînțeles, ce mai găsim din Oxygen OS, pentru că așa se numește această interfață. Al doilea lucru pe care vreau să-l menționez despre această interfață este posibilitatea de a avea acest feed, să-i spunem, sau briefing, sau cum vreți voi. Este un ecran în partea stângă unde am opțiunea de a scrie un memo rapid și de a-l salva și mi-l afișa aici fără absolut nicio problemă. Și în primul rând nu am un widget care să-mi intre în față sau să consume mai multă memorie, el trăiește aici în partea din stânga. Mai departe avem un toolbox unde putem să punem tot felul de scurtături. De exemplu, am pus o scurtătură către YouTube Search și în momentul în care apăs YouTube Search, deja pot să scriu și să dau search pe YouTube. Aici mai avem o opțiune
parking location, în cazul în care uiți unde ți-ai parcat mașina. Și ce îmi place foarte mult este că dacă apăs acest buton de setări, pot să dau pe widgets și practic pot să pun orice widget de la absolut orice aplicație. Să zicem că vreau să pun calendarul. Poftim, este calendarul în josul paginii, nu trebuie să-mi pun widgeturile pe home screen și să-mi aglomerez foarte tare ecranul principal. Îmi place că, deși este foarte simplistă această interfață, are o funcționalitate foarte mare. Spre de exemplu, folderele. În momentul în care deschid un folder, toate aplicațiile sunt în partea de jos ca să pot ajunge ușor cu degetul mare la ele, nu cum e de exemplu la LG sau alte telefoane. În momentul în care deschizi un folder, este afișat aici pe mijlocul ecranului și destul de greu să te întinzi, de exemplu, până la Play Music sau ai alte tools-uri și vrei să le accesezi. Mi se pare totuși o notă foarte subtilă și o atenție minoră la detaliu, dar este aici și o apreciez foarte mult. Avem un sistem de operare foarte curat, aproape prea curat pentru unii, pentru că nu sunt foarte multe opțiuni de personalizare. În schimb, dacă merg aici în Home Settings, pot să selectez icon pack-uri, pot să dau More și în momentul acesta mi se încarcă o pagină de unde pot selecta mai multe iconițe. Mai avem un buton pentru a organiza toate aplicațiile, să le pot atinge mai ușor. Din nou, este un detaliu foarte mic, un detaliu pe care îl apreciez foarte mult la această interfață. Acum, hai să mergem în setări să vedem ce sistem de operare avem. Bineînțeles, ultima versiune de Android. Avem așa: Snapdragon 855, 8 GB cu 256 de GB spațiu de stocare intern, 48 cu 16 și cu 8 megapixeli camera de pe spate, dar vom vorbi despre acesta puțin mai târziu, un ecran de 6,67 inch pe diagonală și este aproape cât toată suprafața telefonului. De asemenea, avem Android 9 și versiunea de Oxygen OS este 9.5.4. Acum că știm și aspectele tehnice ale acestui telefon, mai rămâne să ne uităm la testele sintetice pe care le am aici. Avem 370.906 puncte în AnTuTu Benchmark și în cazul în care sunteți curioși, aveți aici afișat pe ecran și celelalte două teste, cum ar fi testul pentru interfață și testul pentru memorie. Hai să aruncăm o privire și în Geekbench 4. Mergem aici, mergem în History, dăm un tap. 3464 de puncte în single core și 11.021 de puncte în multicore. Mi se pare un scor gigant. Acum, ce vreau să subliniez cu acest telefon sau pentru acest telefon, chiar dacă unii nu sunt atât de încântați de OnePlus sau poate alții sunt sceptici, cum ar fi utilizatorii de iPhone, utilizatorii de Samsung, inclusiv utilizatorii de orice alt smartphone care există în momentul acesta pe piață, chiar dacă nu puteți să vedeți rapiditatea cu care se mișcă acest telefon, e bine, acest lucru se datorează camerei, pentru că ea nu poate să surprindă acest refresh rate. Dar va trebui să mă credeți pe cuvânt că această combinație de ecran de 90 de Hz cu Snapdragon 855 și cu 8 GB RAM e un pic overkill pentru ceea ce există în momentul acesta pe piață, însă mi se pare o bucată de tehnologie foarte interesantă, mai ales că are ecran pe toată suprafața. Este aproape bezel-less și, sincer să fiu, poate să fie un pic inconfortabil în momentul în care poți atinge din greșeală cu pielea de pe deget sau cu pielea palmei ecranul și să mai știu eu, să apeși pe cât un buton sau altul. Dar mi se pare o experiență foarte plăcută de utilizare și, sincer să fiu, aș vrea ca toți producătorii să implementeze un ecran de 90 de Hz pentru că este o experiență foarte plăcută. În final, hai să vorbim puțin și de acest senzor de amprentă de sub ecran. Este foarte rapid, este aproape stupid de rapid. Personal mi se pare un pic mai rapid decât cel de pe Huawei P30 și P30 Pro, chiar mai rapid și decât senzorul ultrasonic de pe Samsung. E bine, am pornit și jocul nostru preferat, PUBG. Acesta a recunoscut hardware-ul și s-a dat automat pe setări high. Așadar nu am mai umblat și la alte setări, pur și simplu cum a pornit jocul, așa am pornit și eu bătălia. În schimb, e un mod interesant. Eu acum am Game Mode On activat. Dacă apăs aici și apăs pe FNATIC, probabil Fanatic Mode, îmi optimizează și mai mult telefonul.
adică îmi blochează toate notificările și apelurile, îmi restricționează aplicațiile în fundal și bineînțeles îmi optimizează și RAM-ul și network-ul în cazul în care mergi cu 4G sau 3G, să ai cât mai multă bandă disponibilă pentru joc. Mi se pare destul de interesant, având în vedere că nu prea găsim aceste opțiuni pe diferite telefoane. Multe au game mode, nu sunt crăcotași, dar nu foarte multe optimizează acest lucru. Așadar, din punctul meu de vedere, este un plus față de acest telefon, chiar dacă nu este de gaming, se descurcă foarte bine la capitolul acesta. Pe partea din spate, aici în prima jumătate, sau mai bine spus în jumătatea de sus, se cam încinge un pic, dar nu este extraordinar de cald, este în limita acceptabilă și bineînțeles nu deranjează absolut deloc. Din punctul meu de vedere, jocul se mișcă foarte bine, nu are lag, nu sacadează, nu am absolut nicio picătură de lag sau de blocaj, să-i spunem așa, iar la capitolul gaming sunt mulțumit de acest telefon. E bine, a venit și momentul să vorbim despre camere. Și nu orice camere, ci camera de selfie. Cu ea vreau să încep. De ce? Pentru că mi se pare o implementare foarte bună. Este prima la noi aici la review și este prima cameră de tip pop-up pe care eu pun mâna. Mă rog, indirect pun mâna. Este o cameră de 16 megapixeli f2.0 și în momentul în care dorești să fotografiezi, apeși pe butonul care îți schimbă camera, iar aceasta iese efectiv din carcasa telefonului. În cazul în care scapi telefonul pe jos, are un soft care este conceput într-o asemenea manieră încât el simte că este în cădere și își retractează această cameră. Partea interesantă este că funcționează destul de rapid și în momentul în care vrei să deblochezi facial telefonul și în momentul în care vrei să faci selfie. De asemenea, dacă te mănâncă curiozitatea și apeși pe ea, îți apare un pop-up pe ecran în care îți spune că nu e ok să apeși pe cameră și că ar trebui să apeși pe buton ca să închizi camera. Hai să vorbim și despre calitatea foto. Pe hârtie, specificațiile camerelor arată foarte bine, însă, în realitate, rezultatul este puțin diferit. Pe timp de zi, imaginile sunt clare, corect expuse și contrastante. HDR-ul își face treaba în majoritatea cazurilor, însă există scenarii în care cadrul tinde să fie prea contrastant. Cu toate acestea, imaginile sunt bogate în detalii, dar acest lucru se schimbă în funcție de cantitatea de lumină, zgomotul făcându-și simțită prezența. În comparație cu S10 și Pixel 3, cei de la OnePlus mai au de lucrat la capitolul procesare. Aceștia promit o serie de actualizări care vor remedia această situație. Totuși, hardware-ul este foarte potent. Ei bine, ne apropiem de finalul videoclipului și a venit momentul concluziei. Acum, hai să vorbim puțin despre performanța acestui telefon. Din punctul meu de vedere, este astronomică. Acel 855 se mișcă impecabil și în combinație cu ecranul de 90 de Hz ai o experiență atât de fluidă încât dacă ai da unui necunoscător, nu ar putea să mai facă diferența între iOS și Android. Totuși, sunt două sisteme de operare total diferite, însă cu acest model tind să cred că Androidul vine foarte tare din spate și aduce o experiență pe partea de fluiditate apropiată de iOS. Trebuie să recunoaștem și faptul că nu toate aplicațiile de pe Play Store sunt optimizate în maniera în care sunt optimizate cele de pe iOS. Experiența de utilizare este neîntreruptă și animațiile sunt foarte fluide. Acum depinde și de câte aplicații instalezi și ce aplicații instalezi, pentru că nu toate sunt dezvoltate în același fel. Acum, hai să vorbim puțin despre sistemul de operare. Chiar dacă nu are atât de multe briz-brizuri ca One UI, chiar dacă nu este atât de simplist ca Android One sau Android Stock pe care îl putem găsi pe Google Pixel, chiar dacă nu este, mai știu eu ce, oricare altă interfață o putem găsi în momentul acesta pe piață, din punctul meu de vedere, OxygenOS balancează foarte bine capabilitatea de a-ți personaliza telefonul cu simplicitatea de a utiliza telefonul. Acum, hai să vorbim și despre ce nu-mi place la acest dispozitiv. Chiar dacă este un dispozitiv premium, care costă undeva la 4.000 de lei la momentul review-ului, mi-aș fi dorit să găsesc în pachet o pereche de căști sau, dacă nu, măcar un adaptor de la USB tip C la jack. Însă nu este cazul, dar ai putea spune că OnePlus își spală păcatele cu acea husă premium, să spunem, adică este destul de calitativă
și, bineînțeles, cu această folie de plastic preaplicată pe ecran. Este o protecție, păstrează-o, nu te deranjează cu absolut nimic și în momentul în care se uzează poți să o dai jos și să o înlocuiești cu una de sticlă, deși nu știu cât de bine o să funcționeze senzorul de amprentă. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost OnePlus 7 Pro. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!